Ce este ego? Sau minte psihologică, cum ni se mai spune. Pentru că am văzut că există cumva o confuzie între ceea ce este ego, considerându-se că ego este doar acea parte pe care tot mintea o consideră a fi negativă. Ego, din prisma minții, înseamnă doar acele părți negative, gândirea negativă, acele sentimente pe care mintea le consideră negativă, de ură, de frică, bârfă, invidie, aroganță, toate astea sunt considerate a fi ego. Însă ego este și partea pe care tot mintea, deci tot ego, da, spune că este pozitivă. Acele lucruri pe care le consideră a fi bune, acele sentimente înalte, ca să spunem așa. Mila, iubirea față de celelalte persoane, faptele bune pe care le faci, gândirea pozitivă, faptul că vrei ca să faci să fie bine, să fie totul bine. Asta este tot ego. Și vedem că mintea le-a clasificat ca fiind ego inferior, acele sentimente sau gânduri negative și nu știu cum se spune alea pozitive ar fi ego superior, nu? Sau de tot ego. Orice activitate a minții care se suprapune peste ceea ce este în acest moment este ego sau minte psihologică. Dacă atunci când zicem că apare un impuls să faci ceva, iar mintea vine și analizează spunând că mai bine ai face altfel, ca să fie bine și pentru mine și pentru celălalt bine, că în esență doar pentru tine e să fie bine. Celălalt nu contează. Adică chiar și atunci când mintea spune că se gândește la celălalt, este tot pentru că îi dă acel sentiment de, cum să zic, sentimentul că a făcut o faptă bună, acea recunoștință pe care o primește sau poate nici măcar nu o primește, dar o face cu un anumit motiv. De exemplu, atunci când dai de pomană, să fie de sufletul lui nu știu care. Nu zic că curge de multe ori să ajuți, însă nu este o gândire. Acolo nu e o analiză. Pur și simplu așa curge. Dacă curge să ajuți pe cineva, ajuți. Dacă nu, nu. Dar dacă, de exemplu, nu curge să ajuți pe cineva, deși ai putea să-l ajuți, dar nu curge, da? Ești privit ca o persoană egoistă. Iar cel care spune asta este tot ego, care analizează faptele, analizează ceea ce este și judecă. Ego, după cum spuneam, sau minte psihologică, este cel sau cea, dacă îi spune minte psihologică, care se suprapune peste ceea ce este în moment. Acum, de exemplu, cântă păsările, da? Un ego ar spune. Deci aici nu este un ego, aia cu un ego inferior, da? Ci este un ego care pare a fi superior, dar nu-i spui ego, da? De exemplu, la ciripitul păsărilor, zice, wow, ce frumos cântă, ce-mi place. Îmi place așa de mult cum se aude. Și ce liniște e. E liniște aici, e liniște, cald, e plăcut. Vedeți? Activitatea minții care spune că e liniște. Ea însă își acoperă această liniște spunând că e liniște. Iar lucrurile doar sunt. Păsările cântă. Doar ego este cel care exprimă
această fericire, această liniște, se miră de ea, se bucură de ea. Este foarte subtil. Ego-ul nu este doar acea parte care mintea o cataloghează ca fiind negativă. Sunt și chestiile care sunt catalogate ca fiind pozitive. Tot ego, tot minte psihologică. Ego înseamnă atât bine cât și rău. Judecata sau analiza mentală, asta este bine, așa trebuie să se întâmple, asta este rău. Nu se face așa. Este tot ego. Ego analizează ceea ce este și, în general, în majoritatea cazurilor, nu este mulțumit de ceea ce este. Dar poate fi și foarte mulțumit de ceea ce se întâmplă. Pe când din ceea ce ești, cu adevărat, nu există aceste suișuri și coborâșuri pe care mintea le are. Chiar dacă lucrurile se întâmplă, însă în persoană este liniște, orice ar fi. Liniște și dacă vecinul dă cu bormașina la o oră la care tu ai vrea să dormi, este liniște și dacă vezi un apus de soare la mare. Nu există, wow, ce apus frumos, fii atent ce culori, extraordinar, superb, superb. Asta este tot ego, tot minte psihologică. Și dacă vă uitați, vedeți că cine spune că asta e bine sau asta nu e bine, pare că tu o spui, nu? Tu spui asta. Tu ești ăsta. Și acum, repet, nu iau ego ca fiind ceva negativ sau pozitiv. Pur și simplu este mintea psihologică, în care toată lumea, toate persoanele le dobândesc de mic copil. Iar cel care spune că asta e bine, mie îmi place, mie nu îmi place asta. Nu îmi place cum a procedat. Sau îmi place, uite ce frumos i-a pus ăsta de mare. Vedeți că există tendința asta de a crea o distanțare între eu care ascult ceea ce spune mintea. Da? Și mintea spune, asta nu e bine, nu îmi place asta. Trâncăneala aia din cap. Trâncăneala aia din cap ești tu. Tot tu. Pentru că tu ești mintea psihologică. Atâta timp cât există trâncăneala aia în cap, ești mintea psihologică. Mintea psihologică se uită acum la acest video. Mintea psihologică caută să afle cine e cu adevărat. Mintea psihologică este cea care spune că are minte, are o minte. Și spune, mintea mea nu-mi dă pace. Nu e altcineva care are o minte, ci este însăși mintea care spune asta, care simte asta, care este afectat de gânduri, fie ele pozitive sau negative. Nu ești tu afectat. Când spun tu, mă refer la tine cel real. Nu ești tu cel care, după cum auzim, da, peste tot, ești identificat cu mintea și te-ai dus cu gândul, normal că te-ai supărat. Nu, asta care s-a dus cu gândul este mintea psihologică. Sentimentul ăsta de existență care există, da? Sentimentul că existi. Eu sunt, nu? Este mintea psihologică. Nu e altcineva. Este ego sau minte psihologică. Mintea psihologică când caută, se duce în interior, se duce în exterior, se duce în oriunde. Face practică, își duce atenția pe simțuri și poate ajunge doar în minte zero, în mintea goală de conținut, în sentimentul de existență pură și atât. Și ce este confuzia că există un martor sau un observator
a tot ceea ce se întâmplă. E bine, acest observator este tot mintea. Mintea care se dualizează prin atenție. Folosind atenția, mintea se uită la ea însăși și pare că este un martor care privește gândurile detașat de acele gânduri. Le privește cum vin și pleacă. Însă aceasta este doar mintea care se privește pe ea însăși. Și stând la pândă pentru a vedea gândurile, la un moment dat acestea se opresc, pentru că mintea se uită la ea însăși. Și atunci ea spune că, wow, am găsit liniștea, eu sunt nimicul, sunt liniștea, sunt golul, sunt spațiul dintre gânduri, este mintea, nu ești tu cel real. Tu cel real vezi tot jocul ăsta al minții, vezi și acest martor care este mintea dualizată, vezi tot jocul ăsta. Așadar, ego nu este ceva negativ sau pozitiv, este, dacă vrei să-i spui, una din chei prin care are loc recunoașterea. Dar nu chei în sensul că este necesar ca acest ego să ajungă să se dea cu capul de toți pereții, până ajunge la saturație în căutarea lui, în căutarea să afle cine e cu adevărat. Dacă nu începe această căutare, recunoașterea nu are loc. Și atunci acea persoană sau minte psihologică sau, dar nu toată persoana în ansamblu, este pur și simplu doar un pion în acest joc al conștiinței. Atât. O piesă de decor.